În săptămâna 8-14 aprilie, Bucureștiul va găzdui campionatele europene de lupte, iar în întrecerea feminină, 4 dintre sportivele lotului național sunt de la Steaua. Ștefania Priceputu va lupta la categoria 50 de kilograme, Suzana Șeicariu la 53 de kilograme și Beatrice Ana la 55 de kilograme. Toate au în jur de 20 de ani și sunt la prima participare la o întrecere continentală de senioare, după rezultatele foarte bune din concursurile de la grupa de vârstă sub 23 de ani. Fiind primul meu an de senior, sper să fac progrese, să mă lupt cât mai bine, fiind și mai mică, adversarele fiind mai mari ca mine, sper să mă lupt cât pot de bine. Va fi mult mai bine dacă o să mă lupt la noi acasă, îmi dau curaj, am ambiție să trec peste emoții și peste tot ca să pot să mă lupt bine. Având în vedere că e primul meu campionat european de seniori, mi-am pus un sigur obiectiv, să mă lupt cât mai bine, iar rezultatele vor veni. Faptul că lupt acasă la mine, în fața românilor, mă ajută foarte mult, mă motivează, mă ambiționează. Sper ca acest campionat să mă facă să prind mult mai multă experiență. Dacă pot să ajung cât mai bine, în primii 12 sau primii 14, mă pot califica la Jocurile Europene de la Minsk. A patra luptătoare de la Steaua, Caterina Zidacevska, născută în Ucraina, dar care acum luptă pentru România, își dorește foarte mult o medalie la întrecerea găzduită de sala polivalentă din București. Eu vreau să luptați la România, vreau o medalie și acum vin la Europene și vreau bun să luptat și după aia vedem ce este rezultat. Echipa națională feminină de lupte se pregătește la complexul olimpic de la Izvorani, iar mare absentă de la competiția europeană de la București va fi stelista Alina Vuc, multiplă medaliată europeană și vicecampioană mondială care este încă nerefăcută după o accidentare.